scos și eu jos. Fugia mare, tot trebuia. Păi de surit. Da. Obi, nu știi, nu-i la Casa de Cultură. Nu știu, Nu întreabă cu ea. Ninge, ninge și iar ninge. e la foc. Păi nu aici au. Acolo în spate. Așa au zis la lucru, că așteaptă, dar cred că s-a ajuns acasă. Bune.